Salutare și bine v-am găsit la un episod din Feed Fofadra FIFA 2017 draft. Scuze-mă că m-am... ce vorbați, 4-3-3. Olo, normal. Și capitanul nostru va fi aici un capitan Bale, Matuidi, Cavani, Cristiano de Ronaldo. Normal. Începem bine. Ceva un Bale. Messi de Bale. Normal că Bale îl luăm. Acum dacă îmi dă un Anibu. Acela. Coman îmi place, da. Șarau. De la Sevilla. Acum ceva bun. Pastore Traore. Bruno, bun. Noro de Fernand. Masă. La joapea. Că asta o să fac. 42. Da, lasă așa. Ceva spaniol. Isco. Bun. Place. Filipe lui. Maladi. Ce legendă, Toprak. Sergio Ramos. Frumos, îmi place. Abdenur, bun. Abdenur și acum dacă dă și un Carvajal. Eu sunt uimit. Motoia la pe Mariano. E bun, Mariano. 85 cu 99 nu este rău, dar un porta. Ter Stegen, Diego Lopez. Dacă luăm pe Ter Stegen, vine 100 cu 87. Dacă luăm pe Diego Lopez, 188, doamnelor și domnilor. Să vedeți cum vine 188. Oblak, Julio Cezar. Oblak, frumos. Dacă îl punem pe loc. Ce echipă. Marcelo, Zapaleta. Marcelo. Acum el luăm pe cei doar high rated. Cel mai high rated de aici e de Marcos. Și o să le iau pe el de Marcos. Dar ce echipă. Pjanic. High rated Pjanic. Foarte bun și Pjanic. Pe vremea mea. Acum ce să vedem noi? Silver. Tosic. Zaza. Bun. Îmi lasă. 187. 180. Avem 181. Quaresma. Mertens. Mandzukic. Mertens. Acum sunt de un Silver Hernandez Moses. Sturridge. 186, serios, de 188 cade în 180. Di Maria, Moses, Thiago, Filipe Luis. Di Maria și în locul lui ăsta 187, bravo. Și o să face. Victor Valdes. Le iau pe Calou. Calou îmi place. Și avem unul mai slăbuț aici. Frumos. Și 188 e decent, îmi place. Serena Spiricueta. Rodriguez. Ce frumos facem aici. Bun, îmi place. Moses Jose. Dar nu e Thiago. Ce Thiago? Hector, Perisic, Jardel. La pe Hector. Și cam atât. Acum jos să pun pe Thiago în locul lui. Nu. Sunt cei mai buni care ia. Doar să scot pe Sturridge. Sturridge nu cred că sunt. Cant. Frumos. Mi-a plăcut. Hai să salvez. Îmi place echipă. Acum hai să jucăm. Cu ea. Cristiano Ronaldo, Original Malde, Aldi. 6.
7 spanioli, 13 jucători de la Liga și 6 de la Real Madrid. Primul meci jucăm cu Atletico Bilbao. Nu cred că o să fie așa de greu. Benat, marchează. Haide, Bruno egalează. 80. Cron și Rodriguez. Cam încet, cam greu între cu ce Stock City. E bunișor, dar nu-i la nivelul echipei noastre. Rodriguez marchează minutul 31. Și câștigăm? Câștigăm. Mergem în semifinal, jucăm cu Leicester. Mahrez marchează. Rodriguez egalează. Kroos Delhi ne duce în avantaj și câștigăm. Isco marchează și el. Ce derby. Barcelona. Bale marchează minutul 2. Și ne duce spre o victorie. Rakitic egalează. Bale. Turan. Palco Alcacer marchează. Și pierde. Da, luăm primul gol, să vedem ce ne dă. Sper ceva bunicel. Goalkeeper. Courtois! Sanchez! Courtois! Hai, ce? Courtois și Sanchez. Nu. Chelsea. Cante, ce? Hector Bellerin, Ross, ce? Pecuri. Voi mi întorc Courtois. Ce-mi place pe Courtois. Pare să-și merg. Tu aurie. Okay. Valencia, monci. Mi-a plăcut. Hai să vedem jucători. Ce îmi plac jucătorii ăștia. Mic club. Players 36. Courtois, Sanchez. Ce jucători. Courtois, Valencia, Schneider. Bun jucător. Cam atât cu acest episod. Până data viitoare vă spun. Pa, pa.